se renunță la voucherele de vacanță în acest an. Bugetarii nu vor mai primi. Practic, ei le pot folosi pe cele de anii trecuți, cei care nu le-au folosit. Nu se mai dau vouchere de vacanță. Cum vedeți? Păi cum să văd decât foarte rău. Noi am avut o strategie pe care am aplicat-o cu foarte, foarte mare succes. Acest wage-led growth, creștere bazată pe creșterea veniturilor, care s-a probat a fi funcțională. Am mers, am repornit economia, am avut creștere medie economică pe cei 3 ani de guvernare de peste 5%, am avut întotdeauna bani pentru tot ceea ce ne-am propus, pentru că oamenii au cheltuit, oamenii au pus niște mecanisme în mișcare. Dumnealor, din neștiință, din incompetență, din reavoință, din nepăsare față de societate, nu înțeleg mecanismele fundamentale ale economiei și atunci ne trezim cu ceea ce am anunțat că o să ne trezim, din păcate, cu austeritate. A tăia vouchere de vacanță este o măsură în contra valului normal care ar fi trebuit să vină acum de investiții, de bani dați în economie și așa mai departe. Voucherele de vacanță au reușit să redreseze industria Horeca. Au avut creșteri în anii în care s-au dat aceste vouchere ca niciodată. Tocmai de aceea e și foarte ciudată această... Și banii s-au întors înapoi în buget. Oamenii sunt nebuni, nu înțeleg nimic din ceea ce fac. O să stea, probabil, noi facem tot ce putem și este o chestiune pe care totuși aș vrea să o lămuresc și față de telespectatorii dumneavoastră. Există acuze din când în când în spațiu public că Partidul Social Democrat nu face ce ar... Facem tot ce putem face. În Parlament luptăm cu armele Parlamentului, în comisii, cu legile pe care vor să le treacă, cu declarații politice, cu moțiuni și așa mai departe. Dar nu aveți majoritate. Dar nu avem și este foarte greu. Astăzi a fost o pățanie pe care iarăși vreau să o fac publică pentru că lucrările comisiei sunt publice. Niște oameni cu conștiință au pus pe agenda Comisiei de Muncă astăzi la Senat discuția legii despre educația sexuală în școli, care trebuie să se facă, sigur, dar cu acordul părinților și într-o anumită formă. Domnii la USR vor altfel. Vor ca în neomarxismul care îi ghidează pe ei în viață. Partidul Social Democrat, cu reprezentantul AUR și cu UDMR și cu PNL, un reprezentant al PNL și reprezentantul UDMR, au reușit să o pună pe agenda comisiei să discute această lege normală pentru oricine care are, oricare om care are copii acasă. S-a auzit în tribune că s-a întâmplat acest lucru, au cerut blocarea comisiei, s-au întors după un sfert de oră cu mințile răsucite și au votat scoaterea de pe ordinea de zi. Cei din coaliție. Cei din coaliție. Este un șah reciproc pe care și-l dau pe niște legi care... Unele sunt proaste de-a dreptul, altele sunt hoții pe față și nu se poate ajunge la niciun fel de lucru. Noi am reușit să împingem, uitați, pe această singură lege, am reușit să împingem să trecem în comisie această chestiune. Suntem minoritari și suntem minoritari de ceva vreme, nu numai de când au fost alegerile. Dar totuși facem tot ce putem pentru a ne sprijini electoratul și nu numai electoratul, ci bunul mers înainte al României. Revin la voucherele de vacanță, nu vor mai fi date, repet, în acest an bugetarilor. Oare nu ar fi ajutat industria Horeca, care oricum este o industrie la pământ de ceva vreme, de un an de zile această industrie suferă, dar aceste vouchere de vacanță poate ar fi ajutat, nu? Nu, spun. Nu, sigur ar fi ajutat. Există dovezi clare și pe oricine întrebați din zona aceasta de economică, vă va spune că a fost un balon de oxigen fantastic pentru dumnealor. În aceste condiții de pandemie de acum, iarăși aplicate în devălmășie regulile, probabil că ar fi trebuit să meargă și aici la nivel de localitate, în funcție de scenariu galben, roșu, verde, oamenii sunt în aproape de punctul de fără întoarcere. Și odată ce omori afacere, nu, e foarte greu să mai aduci la viață. Mai ales afacerile mici. Mai ales afacerile mici, care depind de credite, ar avea nevoie de bani. Iată că tot ce au vrut să facă cu granturile acestea pentru IMM-uri s-a dovedit a fi o speculație imobiliară cu jumate din bani și știți toată povestea cu în ultimele două zile au
ajuns 70% din înscriși și din câștigători. Adică nu văd să se uite la economie altfel decât prin lentila interesului propriu. Și atunci fac genul ăsta de tâmpenii. Horeca nu numai că ar trebui să aibă vouchere de vacanță, ar trebui să aibă susținere totală. Câți angajați ai avut? 5. Ia banii pentru ăștia 5 angajați până la capăt, nu până la 20 octombrie sau până când au vrut ei să-i dea. Sunt câteva sute de mii de oameni care lucrează acolo. Domnul, în simplitatea lui, domnul Orman a fost sincer. Domnule, nu aduc decât 0% din PIB, ce contează? Adică liberalism, dar trebuie să ne mai gândim și la partea socială. Și într-o țară cum e România, într-o situație de pandemie cum este acum, fără dimensiunea socială înseamnă că guvernezi robotic. Nu, trebuie să te gândești la om în primul rând.